Casa Construcție și Design Teleshop vă prezintă Azura, importator și distribuitor a celor mai prestigioase mărci din Elveția, Germania și Italia. Sună acum și poți beneficia de ușile și ferestrele glisante produse în Elveția, destinate hotelurilor sau locuințelor ce doresc să beneficieze de o adevărată panoramă. Când vine vorba de tâmplărie, Azura spune la dispoziție tâmplărie din lemn pentru exterior din Germania și Italia, într-o gamă de materiale și finisaje premiată pentru raportul calitate-preț al produselor. Uși de interior din lemn și sticlă, compartimentări pentru dressinguri, obiecte pentru amenajare interioară în stilul ușilor, mobilier, lampadare, etc. Pentru amenajările exterioare, pergole din aluminiu, ai căror pereți și acoperiș din sticlă sau PVC se pot plia cu ajutorul unei singure telecomenzi, ideale pentru restaurante, cafenele sau spațiile de birouri. Cu Azura ai garanția calității la prețuri accesibile. Sună acum!